voi prezenta reanimarea neonatală. Ce este foarte important de știut este că doar în 5-10% din cazuri este nevoie de reanimare complexă. În marea majoritate a situațiilor, bebelușul respiră spontan și poate veni în contact imediat cu mama. În cazul reanimării neonatale, este foarte important să știm dacă este vorba de o sarcină cu risc, ceea ce presupune o foarte bună colaborare între echipa de neonatologie și echipa de obstetrică-ginecologie, în care să știm, bineînțeles, dacă a fost sângerare în timpul sarcinii, sângerare în timpul travaliului, mama dacă are o boală cronică, diabet, hipertensiune, neoplazie, de asemenea, dacă are în antecedente feți morți, dacă sarcina respectivă este o sarcină multiplă, ce vârstă de gestație are bebelușul care se va naște. Absolut orice despre sarcina respectivă este foarte important pentru neonatolog ca să se pregătească în vederea unei reanimări neonatale complexe. Pentru că în cazul unei reanimări neonatale complexe este nevoie de o echipă mare. Deci e o nevoie posibil de medic cu asistentă sau chiar de mai mulți medici în cadrul unei reanimări complexe. Primii pași, momentul în care intrăm în, cum ar fi, presupunem că suntem în bloc operator, intrăm în bloc operator, ne interesează vârsta de gestație a nou-născutului, dacă este un nou-născut la termen, ne gândim la anumite complicații posibile, dacă este vorba de prematur, avem alte pregătiri în plus față de un nou-născut la termen. De asemenea, dacă în timpul travaliului s-a întâmplat ceva, dacă mama a făcut febră, dacă au fost decelerări, tahicardii fetale, sunt foarte multe lucruri importante pentru noi înainte ca medicul ginecolog să ne înmâneze copilul. Dacă știm că este nou născut la termen, ne pregătim, avem un scutec pregătit pe masa radiantă, scutec care trebuie să fie preîncălzit. Ce înseamnă acest lucru? Masa radiantă trebuie întotdeauna pornită, scutecele care le vom folosi să fie încălzite, pentru că nou-născutul, că este la termen sau prematur, pierde foarte rapid căldură și dacă se răcește, atunci se îngreunează reanimarea neonatală. De aceea trebuie să-i asigurăm mereu confort termic. Pe lângă o masă radiantă încălzită, putem avea nevoie de o saltea chimică care stă sub bebeluș și încălzește. Aceasta este utilă mai ales în cadrul reanimării neonatale a nou-născuților înainte de termen. De asemenea, trebuie să nu avem curenți de aer în sala operatorie, pentru că la fel curenții de aer pot scade temperatura corporală. O temperatură optimă presupune 25 de grade Celsius, lucruri care sunt cunoscute și de echipa de obstetrică-ginecologie și mai ales de noi, ca neonatologi. În cazul unei operații, medicul fie preluăm de la medicul ginecolog, preluăm copilul și ni-l aducem noi pe masa radiantă, fie, cum se întâmplă în alte spitale, medicul ginecolog aduce copilul și ne-l așează pe masa radiantă. Indiferent ce situație, copilul trebuie să stea în această poziție, da? Cu capul, însă noi trebuie să fim la capul copilului, da? Deci pe partea liberă a mesei radiante. În momentul în care este așezat pe masa radiantă, trebuie să îl stimulăm și îl stimulăm și prin ștergere, pentru că îndepărtarea secrețiilor de pe corpul lui ne asigură că nu va pierde căldură. În momentul în care îl ștergem, îndepărtăm secrețiile, doi la mână îl stimulăm. După ce reușim să-l ștergem, și o ștergere blândă, nu trebuie să fie o ștergere viguroasă, agresivă, scutecul se îndepărtează de sub copil. Și evaluăm copilul. Știm că este copil la termen. Știm că îl vedem dacă are un tonus bun. Ce înseamnă tonus bun la copil? Copiii nou-născuții la termen, când au tonusul bun, au poziția de broscuță. Au piciorușele ușor flectate și mâinile ușor flectate. Aceasta este o poziție normală. În momentul în care mâinile, picioarele atârnă propriu-zis, acela este un copil cu tonus scăzut, deja este un semnal de alarmă pentru noi. De asemenea, îl vedem dacă respiră. Dacă are respirații normale sau țipă, copilul acesta e un copil echilibrat. Și atunci, în condițiile acestea, dacă suntem într-o cezariană, ne continuăm, clampăm buricul, îl secționăm și îndepărtăm porțiunea care nu ne trebuie, îl înfășăm și putem să
îl arătăm mamei și să stabilim un minim contact cu mama. Dacă însă suntem într-o naștere spontană, un copil care este echilibrat, așa cum v-am spus, poate să rămână pe pieptul mamei. În contact cu mama se poate 30 de minute, se poate o oră, depinde foarte mult de posibilitățile fiecărui spital. Însă în situația în care copilul nu respiră sau nu respiră eficient, are un tonus scăzut, știm că este prematur, în acel moment copilul va fi așezat pe masa radiantă și începem evaluarea lui. Primul lucru care îl urmărim la copil, dacă acesta respiră, cum sunt respirațiile, dacă sunt respirații ineficiente sau sunt respirațiile normale ale nou-născutului. De asemenea, v-am spus, tonusul și, foarte important, și alurea ventriculară, cordul, deci bătăile inimii. Foarte important în reanimarea neonatală este să avem pulsoximetru la sală. Pulsoximetru care să ne monitorizeze saturația copilului pe parcursul adaptării la vieții extrauterine și mai ales în reanimare. Pulsoximetru se montează preductal, întotdeauna la mâna superioară dreaptă, va monitoriza saturația pe perioada adaptării copilului și a reanimării. Trebuie să știm foarte bine diagrama de saturație pe perioada adaptării. Să știm că la 1 minut saturația în mod normal trebuie să fie între 60 și 65%, la 2 minute 65-70%, după aceea la 3 minute 70-75%, la 4 minute 75-80% și la 5 minute 80-85%, iar la 10 minute 85-95%, deoarece atașăm și suplimentăm cu oxigen numai în situația în care saturația nu respectă parametrii normali. Este foarte important să nu administrăm oxigen decât dacă este nevoie și atât cât este nevoie ca să reanimăm și să obținem un feedback pozitiv de la copil pentru a nu produce leziuni prin stres oxidativ. Pe lângă această pulsoximetrie, cea mai bună metodă de a percepe bătăile copilului în cazul unei reanimări este monitorizarea EKG. Și atașăm senzorii de EKG. În acest moment eu am pe monitor alăturat, pulsoximetru mi-arată o saturație și pe monitor EKG văd bătăile cordului nou-născutului. Repet, ne interesează respirația. Dacă copilul acesta respiră ineficient, în momentul în care un nou-născut respiră ineficient și plămânul lui nu se oxigenează, el este cianotic, are o culoare albăstruie. În momentul acela, saturația o urmăresc și văd, este o saturație în limitele normale a diagramei de saturație sau este sub acest nivel. Și vedem, în funcție de acest nivel, stabilim dacă copilul are nevoie de ventilație cu balon și mască, dacă are nevoie de oxigen în flux liber ca să-l ajutăm să crească saturația sau în anumite situații de ventilație non-invazivă, chiar dacă la sala de naștere. În situația în care copilașul nu respiră, nu țipă, nu are un tonus bun, începem ventilația cu balon și mască. Ce este foarte important? Masca trebuie să fie o mască corespunzătoare dimensiunilor copilului nostru. Masca, când se atașează, trebuie să acopere bărbia și nasul copilului. Nu trebuie să apese pe glob ocular, nu trebuie să apese în zona gâtului, pentru că va produce o obstrucție de căi respiratorii superioare. Când se atașează masca, apăsarea trebuie să fie fină, încât să nu lase urme pe fața copilului. Nu trebuie noi să apăsăm cu degetele pe trahea copilului că îl obstruăm, iar palma noastră se odihnește pe fruntea copilului. Se montează masca, poziția în degetele în C, apăsăm ușor pe mască, poziția copilului este într-o ușoară extensie, așa cum s-a amintit și la curs, pentru că dacă capul copilului rămâne flectat, deci în această poziție, atunci toate încercările mele de reanimare sunt inutile. Aerul care îl pompez eu nu va pătrunde în plămânii copilului. La fel dacă el este în hiperextensie, la fel este obstruată trahea și oxigenul nu pătrunde, sau aerul care îl inflez.
Prin urmare, trebuie să fie o ușoară extensie. Nou-născutul la termen se ventilează cu oxigen aer atmosferic de început. În cazul prematurilor, depinde de politica fiecărui spital. Se poate prematuri sub 35 de săptămâni să ventilezi cu oxigen, cu flux, cu FiO2 între 21-30 sau 35%. Ne-am așezat poziția, avem masca care este în poziție normală, balonul atașat și începem compresia balonului. În momentul în care noi comprimăm balonul, aerul inflat de noi pătrunde în cutia toracică în plămânii copilului. Trebuie să urmărim, bineînțeles, dacă toracele se ridică, dacă ambele hemitorace se ridică în același fel. Nu trebuie să am o amplitudine foarte mare, că risc să provoc un pneumotorax, ceea ce reprezintă o urgență majoră pentru nou-născut. Ritmul de inflație este de cam 40-60 de respirații pe minut. Aceasta ce înseamnă? Este un anumit algoritm după care comprimăm, este breath to 3, breath to 3, breath to 3. Acesta este ritmul. În momentul în care ceea ce fac eu, dacă ventilația mea este eficientă, o să văd odată că alura ventriculară a copilului crește, o să văd pe monitor și de asemenea saturația. Și pe lângă acest lucru, vedem cum copilul începe să se rozeze de la cap spre membrele inferioare, vedem că începe să respire, că respiră, poate să respire ineficient, dar că respiră și de asemenea că începe să miște, începe să își revină în urma asfixiei. Se ventilează 15 secunde. Da? După 15 secunde de ventilație, verificăm eficiența ventilației, așa cum v-am spus, după alura ventriculară, saturație și aspectul nou-născutului. Dacă însă nu avem eficiență, verificăm dacă masca este poziționată corect, dacă presiunea care o dăm este corectă. Sunt, așa zis, o regulă Mr. Sopa, care se găsește în cadrul cursului. După ce verificăm, descoperim fie secreții, fie că masca nu era eficientă, continuăm ventilația cu balon și mască tot așa 15 secunde. În situația în care ventilația este eficientă, alura ventriculară a copilului este sub 60 de bătăi pe minut, va trebui în această situație să coordonăm ventilația cu masaj cardiac extern. În cazul masajului cardiac extern, trebuie să reperăm linia mamelonară, linia imaginară mamelonară și imediat sub ea se va face compresia. Compresia toracelui presupune o apăsare care să comprime toracele cam o treime din diametrul anteroposterior. Se prinde copilul, cel care face masaj cardiac va sta la capul copilului, prinde toracele în mâini și cu cele două degete apasă exact pe stern, imediat sub linia intermamelonară. Degetele sunt opozabile, perpendiculare sau una peste alta, depinde foarte mult de dimensiunea degetului. Ritmul de compresie, adâncimea și coordonarea în cazul ventilației cu masaj cardiac extern înseamnă 3 compresii și o inflație. 1 și 2 și 3, 1 și 2 și 3. Cel care va ventila copilul se așează în lateralul copilului, cel care face masajul cardiac extern la cap, pentru că e posibil, în situația în care ai nevoie de reanimare complexă, să fie nevoie și de reechilibrare volemică. Și atunci ne e nevoie de o a treia persoană pentru a cateteriza vena umbilicală și pentru a administra lichide sau concentrate eritrocitar, depinde ce este nevoie, sau chiar adrenalină în funcție de situație. În momentul în care este nevoie de ventilație cu masaj cardiac extern, se recomandă intubația nou-născutului și, bineînțeles, reanimare cu FiO2 de 100%. Dar dacă medicul respectiv nu are pregătirea necesară, poate să continue în acest fel ventilație pe balon și mască și împreună cu un alt coleg care să facă masajul cardiac extern. După un minut de ventilație cu balon și mască și masaj cardiac extern, reevaluăm copilul. Dacă cordul este top sub 60 de bătăi pe minut, atunci trebuie administrată și adrenalină 1 la 10.000. Se administrează intravenos, intraosos sau, dacă este intubat copilul, pe sonda endotraheală.
Dacă alurea ventriculară a copilului este peste 100 de bătăi pe minut, se întrerupe masajul cardiac extern și se continuă doar cu ventilație cu balon și mască. În situația în care copilul începe să respire ineficient, dar respiră, se poate întrerupe ventilația cu balon și mască, oxigen sau se administrează oxigen sau o ventilație non-invazivă și copilul este dus în terapie intensivă pentru monitorizare post-resuscitare. În situația în care este nevoie de intubație endotraheală, avem nevoie de laringoscop, avem nevoie de sonde de intubație, așa cum știți și cum vi s-a spus la curs, diametrul sondei depinde foarte mult de vârstă, de gestație și de greutate copilului, pe care o estimăm la momentul reanimării. Înainte, cât din sondă introduceam în calea respiratorie superioară, depindea de greutatea estimată, la care adăugam 6. Și știți foarte bine, sonda endotraheală are niște măsurători de-a lungul ei. În situația actuală putem folosi o altă metodă. Măsurăm sonda de la nivelul tragusului până la septul internazal și aceasta este distanța care este recomandată pentru a fi intubat copilul. Laringoscopul se va ține în mâna dreaptă. Pentru nou-născut se recomandă laringoscop cu lamă dreaptă. La fel și în cazul laringoscopului, lama diferă în funcție de vârsta copilului. Sunt lame de 0 și 0,0 pentru prematur, 1 pentru nou-născut la termen. Se introduce laringoscopul prin partea dreaptă a cavității bucale, se încarcă limba și se ridică de laringoscop anterior și superior. Nu odihnim laringoscopul pe maxilarul superior, pentru că ulterior copilul poate să aibă probleme de erupții dentare sau chiar leziuni la momentul respectiv, leziuni la nivelul arcadei superioare. Deci încărcăm limba și ridicăm anterior și superior. Sonda endotraheală ne este dată de cineva, de un ajutor, și pe canalul laringoscopului se introduce sonda în plămâni. Distanța este deja calculată. Fixăm cu degetul de palatul copilului sonda endotraheală și altcineva ne conectează balonul. Și începem să ventilăm în același ritm. Respiră, 2-3, respiră, 2-3, respiră, 2-3. Bineînțeles, aceleași repere le urmărim. Urmărim expansiunea toracică, expansiune care să fie simetrică. Altcineva ascultă zgomotele respiratorii, trebuie să fie simetrice în ambele regiuni axilare. Există posibilitatea de monitorizare a dioxidului care este exhalat prin sonda endotraheală și există capnografe sau colorimetre speciale care se colorează în galben în condițiile în care avem dioxid de carbon care iese. Acestea sunt repere foarte importante pe care trebuie să le cunoaștem ca să ne asigurăm că sonda endotraheală este în plămân.